Dragilor, bine v-am regăsit! Astăzi alături de noi este Alina Moldovan, psihoterapeut, și vom vorbi despre cartea familiei care merită mai mult, cum să descoperim împreună bucuria de a trăi în prezent, de dr. Șefali Țabari, o carte publicată în colecția Parentaj a editurii Herald. Și aș porni discuția noastră cu Alina de la acest subtitlu. Cum să descoperim împreună bucuria de a trăi în prezent? Ce înseamnă să fim părinți conștienți de momentul prezent, să învățăm și să ne dezvoltăm alături de copiii noștri? Bună ziua, Sorin! Mă bucur tare mult că avem ocazia de a purta această conversație astăzi și mărturisesc că este o temă care mă preocupă atât profesional cât și personal. Și cred că în prezent, în multitudinea de titluri care apar în secțiunea Parentaj și Parenting, dr. Șefali Țabari este un nume care se detașează prin calitatea mesajului transmis și prin și până la urmă numărul apariților pe piața publicațiilor românești. Sunt niște idei extrem de interesante care sunt prezentate în cartea ei, pentru că, fără a inventa roata acum, cred că suntem într-un punct în care accesăm niște valori extrem de autentice și extrem de vechi în ceea ce presupune creșterea și educația copiilor, cumva poate actualizate de cercetările clinice și cercetările din cabinetele de consiliere și de terapia familiei care s-au făcut în ultimele decade. E extrem de important, cred, să ieșim din acele mituri toxice care au în centru familia perfectă, părintele perfect, copilul perfect, pentru că ele sunt principalele care ne deturnează, în primul rând pe noi ca adulți, pentru că este datoria noastră a adulților de a crea primii această relație conștientă în familie și cu copilul. Spuneam că ne deturnează de la relația, de la prezența noastră cu copilul nostru. De ce? Aceste clișee, aceste mituri legate de perfecțiune, de a crește un copil așa cum se așteaptă ceilalți, de a fi un părinte bun pentru un copil bun, ne plasează într-o zonă de ego, ne plasează într-o zonă de frică până la urmă de a nu corespunde anumitor așteptări și asta este ceea ce ne scoate dramatic și iremediabil din conexiunea cu copilul nostru. Practic, el vine în viața noastră ca să ne ajute pe noi, pe adulți, că până la urmă despre asta este vorba în parentalitate, despre noi și evoluția noastră, să vindecăm copilul interior. Avem cu toții un astfel de copil, termenul cred că este destul de cunoscut și publicului larg, prin prisma aparițiilor din ultimii ani, care a supraviețuit în eul adult și care de foarte multe ori, din păcate, are cu sine răni nevindecate. În momentul în care acele răni nu sunt cicatrizate, copilul nostru personal nu face decât să reactiveze toate traumele prin care noi am trecut și care nu ne-au fost validate de adulții semnificativ din viața noastră la momentul respectiv, toate mecanismele noastre de protecție pe care le-am creat de-a lungul timpului și care acum ne pot plasa în acea zonă de ego despre care vorbeam mai devreme, practic apasă acele butoane cu o foarte mare precizie, butoane care ne fac să ne întoarcem către noi. Prin urmare, întotdeauna când suntem într-un moment provocator în relația cu propriul copil, întrebarea importantă pe care e musai să o punem este: ce simt eu acum? Ce trăiesc eu, de fapt, acum, în acest moment? Ce îmi spune copilul meu că este nevoie să repar, să pansez, să dezvolt la mine?
În momentul în care reușim să facem lucrul acesta, este clar că suntem cu un pas înainte, mai aproape, de a fi conectați în prezent cu copilul nostru și de a-l vedea așa cum este el de fapt, nu așa cum considerăm noi că ar trebui el să fie. Și atunci putem să ne bucurăm de acea relație cu toate provocările pe care ea le aduce. Pentru că parentalitatea nu înseamnă să avem o relație perfectă. O familie fericită nu înseamnă o familie care nu trece prin probleme sau care nu are dificultăți sau care nu are provocări pe care să le depășească. Dimpotrivă, parentalitatea în niciun caz nu este acea trăire ideală în care doar ne bucurăm unii de alții și creștem frumos împreună. Nu, sunt multiple provocări de zi cu zi. Ori în momentul în care devenim părinți, pentru că asta este alegerea noastră, a adulților, nu este responsabilitatea copilului care vine în relația noastră de cuplu să o facă mai frumoasă, mai bună, să o dezvolte, ci este dorința noastră de a aduce un copil pe lume. Prin urmare, e foarte important să ne asumăm și toate responsabilitățile care vin la pachet. Acea rutină zilnică, acea picătură chinezească pe care este nevoie să o picurăm zi de zi în paharul copilului, cu iubire, cu acceptare necondiționată, dar și cu limite și cu granițe, care sunt extrem de necesare și de sănătoase. Toate însă, nu din premisa adultului superior care știe el mai bine cum stau lucrurile și știe el cum ar trebui să reacționeze de fiecare dată copilul, ci din perspectiva ghidului, din perspectiva însoțitorului, care într-adevăr are mai multă experiență de viață, are capacitatea viziunii de ansamblu, dar este acolo pentru a-l ocroti și pentru a-l ghida pe puiul de om, nu pentru a-l forma, chiar poate e ușor exagerat termenul, a-l formata. Adeseori facem lucrul acesta și adevărul este că și pentru noi ca adulți este un proces dificil și euristic și uneori pe bâșbâite se întreprinde totul, dar dacă avem acea înțelepciune de a face un pas în spate, de a spune stop, de a ne conecta cu noi și de a fi conștienți de trăirile pe care le avem, este un proces realizabil. Este dificil, dar este realizabil. Te-ai surprins vreodată? Și acum te întreb din perspectiva părintelui, dar aș completa eu și din perspectiva experienței de cabinet, ca psihoterapeut. Te-ai surprins vreodată sau ai auzit această expresie la vreun părinte, să spunem, am țipat la copil, dar nu era vocea mea. De fapt, era cumva, apropo de tipare, era vocea mamei mele sau vocea tatălui meu care mă certa pe mine pentru că avea așteptări foarte mari de la mine ca copil. Și de fapt, într-un moment de furie, să spunem, când eram pe modul impulsiv reacțional, eu am reacționat într-un fel care era foarte apropiat sau foarte familiar de modul în care reacționa părintele meu cu mine. Eu spunând de altfel, niciodată nu am să ridic mâna asupra copilor mei, niciodată eu n-am să-mi apostrofez, etichetez, judec sau să-mi cert copiii. Și cu toate astea. Da, de nenumărate ori, Sorin, de nenumărate ori. Noi ne formăm fie prin identificare, fie prin contraidentificare cu părinții noștri. La nivel conștient. Hei, la nivel inconștient, la nivel emoțional, mai ales cum spuneai și tu, în momente de presiune, de stres, de enervare, ce se întâmplă este că avem un proces din acesta într-un click de secundă de regresie și de copierea unor comportamente atât de cunoscute, care deși au fost unele toxice, au fost unele dăunătoare pentru noi, tocmai prin prisma faptului că s-au repetat sau au avut o semnificație extraordinară la o vârstă fragedă, le-am introiectat practic, le-am internalizat.
Iar în momentul în care suntem în acel punct traumă, noi intrăm pe rolul părintelui nostru. Părintele abuzator, părintele agresiv, părintele toxic. Ce este foarte important în acel moment este ca părinții să nu se lase copleșiți de vină, pentru că vina blochează. Și în momentul în care vina acoperă relația din prezent cu copilul, rămâne părintele într-un blocaj în trecut. Sunt niște mecanisme extraordinar de interesante pe care le practicăm în viața de zi cu zi. Ce ajută însă foarte mult este o discuție calmă cu copilul în prezent, în care părintele să explice faptul că ceea ce a făcut mai devreme nu a fost sănătos, nu a fost corect, nu a fost un exemplu de urmat și de practicat. Însă nu este responsabilitatea copilului să ierte părintele adult, ci este din nou o declarație a adultului părinte că este într-un proces de schimbare, de transformare, de dezvoltare personală. Și că acel moment de furie, acel moment care poate l-a speriat pe copil, este unul pe care adultul va încerca de acum înainte să nu-l mai repete. Iarăși, vezi, nu vorbesc de promisiuni, nu vorbesc de niște responsabilități care să fie plasate într-o manieră incorrectă pe umerii copilului, ci vorbesc de o dezvăluire, de o declarație, de o aducere în prezent și o conectare părinte-copil, prin care părintele își asumă poziția reală pe care o are, aceea de ființă fragilă, care are o experiență de viață în spate și niște răni pe care le duce și pe care se străduiește, pe care încearcă, la care lucrează să le dezvolte, să le îmbunătățească. Sper că am reușit să transmit suficient de clar mesajul. Uite, un capitol din carte se numește, e foarte interesant, modul în care cultura îi programează pe părinți să dea greș. Și da. Când vorbim de context sociocultural, istoric, ne gândim, bineînțeles, la părinții noștri și la tiparele pe care noi le-am împrumutat, apropo de caracterul acesta familiar, că obișnuim să împrumutăm tiparele care ne sunt foarte obișnuite în existența noastră și familiare. Și primul subcapitol sună în felul următor și aș vrea să discutăm puțin pe tema lui. Când grija este simțită ca o dorință de a controla. Sunt convins că există această diferență, noi cel puțin, față de părinții noștri, avem altă perspectivă asupra ei. Nu confundăm grija cu iubirea. Iar părinții noștri, de altfel bine intenționați, dar poate neavând la dispoziție niște instrumente, precum uite cărțile și multe alte lucruri, poate n-au știut exact cum să reacționeze. Și atunci, această grijă, de fapt, acum, noi o vedem ca pe o dorință excesivă de a controla și de a manipula. Sigur că lucrurile acestea nu au fost făcute cu rea intenție, nu au fost făcute programat și, într-adevăr, spre deosebire de părinții noștri, avem șansa de a intra în contact cu foarte multă informație, ori aici este responsabilitatea noastră de a o filtra și de a intra în contact în precădere cu cea de bună calitate și cea care se bazează și pe studii și cercetări. Grija aceasta despre care vorbeam este de multe ori venită din anxietate, din frică, care își are rădăcinile în ego, în acel construct despre care vorbeam mai devreme, care are scopul de a se ralia unor așteptări dinspre societate, spre individ. Și lucrurile au funcționat astfel timp de foarte multe generații. Prin urmare, vorbim despre un bagaj transgenerațional teribil de greu de dus. Să nu ne mirăm, prin urmare, că sunt momente în care
fără să ne dăm seama, noi recădem în acest tipar, în cel mai natural mod, cu putință, pentru că el este adânc întipărit în psihismul nostru la nivel emoțional. Ceea ce facem acum în relația cu copiii noștri este adeseori la un nivel cognitiv, este adeseori la un nivel intelectualizat, prin urmare presupune efort și foarte multă perseverență. Da, controlul acesta este un mecanism teribil de dăunător, pentru că este acel mecanism parazitar ce nu ne lasă să fim în relație directă, conștientă, autentică cu propriul copil. În momentul în care suntem în control, în momentul în care noi ne exprimăm iubirea cu grijă pentru binele copilului, nu facem decât să ducem mai departe o serie de programe pe care le-am moștenit și care, da, pot să creeze indivizi ușor adaptabili în societate, dar care vor avea șanse foarte mari să întâmpine dificultăți teribile să se conecteze cu propriul sine, să se cunoască, să-și descopere menirea și să-și o urmeze, să aibă o relație sănătoasă cu autoritatea, să poată să pună limite și granițe sănătoase între ei și ceilalți și astfel să le fie greu să nu devină fie victime, fie agresori, fie salvatori, orice, numai nu înflorirea și dezvoltarea propriului sine autentic. Sunt niște termeni pe care șefalița Bari îi folosește des în cartea sa. Sunt termeni care, da, își au originea în filozofia și în pedagogia extrem-orientală și care poate nouă ne par ușor exotici, dar odată parcurgând paginile acestei cărți, am convingerea că fiecare dintre cititori va putea să se apropie, inclusiv la nivel emoțional, nu doar intelectual, de mesajul pe care autoarea îl transmite. Un alt capitol care mi-a atras atenția, de la judecăți de valoare la empatie. Asta vis-a-vis sau apropo, legat de faptul că mulți dintre noi în copilărie am fost, să spunem, etichetați, judecați, celebrele vorbe, nu ești suficient de bun, de ce celălalt a putut și tu nu, mai ales legate de competitivitatea la școală. Și primul subcapitol începe așa: ce înseamnă cu adevărat empatia și să fim receptivi la nevoile copiilor noștri. Pentru că părinții noștri se axau mai ales pe satisfacerea nevoilor, era tot un tipar învățat, pe satisfacerea nevoilor fiziologice. Neînțelegând poate viața ascunsă, să-i spunem, sau viața intimă a copilului, cea socio- sau psiho-emoțională. Acum, într-adevăr, se pune accent pe această viață și suntem, sper, receptivi la nevoile emoționale ale copilului. Adică le-am identificat și pe acestea că există și că de cele mai multe ori copilul are nevoie din partea noastră de empatie. Să înțelegem nevoile. Da, să nu uităm, Sorin, până la urmă că o psihologie a copilului este extrem de recentă. Undeva pe la jumătatea secolului 20 au început să existe preocupări reale și documentate și științific vis-a-vis de copilărie, de această perioadă extrem de importantă în dezvoltarea noastră ca oameni. Secolul trecut a însemnat și o serie de schimbări profunde la nivel demografic, sociologic, iar lucrurile prin care generațiile părinților noștri au trecut au fost o premieră pentru foarte mulți dintre ei. Dacă timp de mii de generații era nevoie de un sat să crești un copil, iar paradigmele în care omul creștea și se dezvolta nu sufereau schimbări foarte dramatice, în generația părinților noștri am asistat la niște rupturi foarte puternice din mediul rural spre mediul urban, iar ei s-au văzut adeseori în situația de a fi
singuri, fără ajutor, fără suport și nici fără surse de informație despre ce se poate face în postura lor de părinți în relația cu copilul personal sau copiii personali. Să nu uităm și de realitățile teribil de dificile ale anilor 80, da? În care lucrurile erau într-adevăr la nivelul supraviețuirii. Și pentru foarte mulți dintre părinții noștri, adulților din generația noastră, lucrurile erau adeseori dramatice. Cred că cel mai înțelept este să rămânem în perspectiva în care, cu siguranță, ei au făcut ce au putut mai bine cu ce au avut la dispoziție și au făcut lucruri extraordinare. Doar să facem, iată, un efort de empatie și să ne punem în situația lor, lucrurile erau extrem de dificile. Între timp, situația s-a schimbat și, iată, realitatea ultimilor ani ne arată că cea mai importantă aptitudine a noastră este adaptabilitatea și flexibilitatea, pentru că lucrurile par să se accelereze exponențial. Așa că, ce înseamnă empatia aceasta? Înseamnă capacitatea de a putea să înțeleg ce simți tu, eu rămânând în papucii mei. Pentru că altfel nu exercit decât un mecanism de proiecție și mi este absolut imposibil să percep că eu, adultul, părintele, sunt o ființă distinctă de tine, copilul meu. Prin urmare, nu fac decât să te canibalizez pe tine ca structură psihică și să nu îți dau voie să crești și să te dezvolți independent și autonom. Așa că empatia este un exercițiu pe care este important să îl practicăm zi de zi. Uneori o să reușim, alteori o să ne fie mai dificil, dar atâta timp cât perseverăm, totul este în ordine. Empatia ne ajută să fim în prezent. Ori ca să putem să fim empatici, este nevoie să, din nou, revin la această idee, să punem niște limite sănătoase și să ne luăm un timp personal, o pastilă de timp, de 5 minute, de 10 minute, într-un moment al zilei în care lucrurile sunt mai liniștite și să reușim să ne conectăm cu propria persoană, cu propriile emoții. Dacă nu facem lucrul acesta, dacă nu avem grijă de sănătatea noastră emoțională și nu facem permanentul exercițiu conștient de identificare a emoțiilor pe care le trăim, a balastului pe care îl ducem cu noi din ziua precedentă, a ce ne propunem să realizăm în ziua în curs, nu avem cum să traversăm provocările zilei cu răbdare, cu blândețe, cu acceptare. Da? Pentru că copilul crește în emoție, copilul este într-un continuu prezent. Nu poate să-și conțină trăirile care poate uneori sunt provocatoare pentru noi și atunci când el este în furie sau când este în agitație sau când este în tristețe, dacă și noi suntem fie în vinovăția trecutului, fie în anxietatea prezentului, vom reacționa taman ca el. Îl vom oglindi. Nu vom avea acea capacitate empatică de a-l conține, de a lua un moment de pauză din ceea ce facem, ai valida emoția, ai transmite acest lucru și a-l susține în traversarea ei. Pentru că cred că asta este una dintre lecțiile esențiale pe care putem să le oferim copiilor noștri, că nu există emoții bune sau rele, că nu sunt responsabili pentru trăirile pe care le au, că ele trec, fie că sunt de zonă înaltă sau de zonă joasă, și noi suntem alături de ei, indiferent de corolarul emoțional pe care îl traversează, și îi susținem să-și recunoască aceste emoții și să învețe ce să facă cu ele. Pentru că în momentul în care vor deveni adolescenți, să nu ajungem în acel moment de ruptură, neavând construită fundația solidă în anii copilăriei și să nu înțelegem ce s-a întâmplat peste noapte cu copilul nostru, unde a dispărut, în cine s-a transformat.
Iar odată traversată perioada anilor adolescenței, copilul nostru să ajungă un adult care să aibă capacitatea de a-și conține propriile trăiri și emoții, de a face diferența la nivel de intuiție, atenție, nu de instinct, ci de intuiție, care reprezintă instinctul prin filtrul cognitiv, da? Între ce este sănătos pentru el și ce este nesănătos. Între responsabilitatea sa personală pentru propriile trăiri și emoții și o relaționare sănătoasă cu celălalt. Să fie fericite relații. Dragii noștri, a fost alături de noi Alina Moldovan, psihoterapeut, și am vorbit pe marginea cărții Cartea familiei care merită mai mult, cum să descoperim împreună bucuria de a trăi în prezent, de Dr. Șefali Țabari, carte publicată în colecția Parentaj a editurii Herald. Mulțumim foarte mult, Alina Moldovan, dragii noștri, cu mesajul de a citi această carte. Este o carte, într-adevăr, cu multe lucruri esențiale pentru o educație corectă a copiilor noștri. Vă mulțumim că ați fost alături de noi și ne dăm întâlnire la un nou episod al rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Vreau să aveți o zi frumoasă în continuare și lectură plăcută. La revedere!